Dacă există vreun SUV accesibil astăzi în România care întoarce capete oriunde te duci, ăsta este DS7 Crossback. Mașina din spatele meu este din 2023, are 130 de cai putere și un motor de 1.5 diesel. Și în cazul care nu știați, DS este răspunsul francezilor la gama de lux BMW, Audi, Mercedes, Volvo chiar. Așa că nu degeaba arată ca o operă de artă pe 4 roți. Uitați-vă ce stopuri frumos desenate. Cred că sunt cele mai frumoase stopuri pe care le-am văzut vreodată. Are jante negre, niște lumini de zid desprinse parcă din filmele SF. La interior te scufunzi efectiv în scaunele astea, inclusiv bancheta din spate este foarte moale. Puține mașini mă impresionează în modul acesta, cu alcantara pe fețele de ușă, alcantara pe bord, peste tot, până în partea pasagerului. Liniile de design ale interiorului și ale caroseriei se regăsesc și în ceasurile de bord digitale. Avem o cotieră imensă cu deschidere dublă ca la Mercedes, suport de pahare și iată cât de frumos sunt așezate toate butoanele, frâna de mână electronică, acest schimbător de viteze de la Peugeot și navigația mare în bord cu butonul pentru pornirea motorului amplasat central. Bineînțeles, buzunarele din uși sunt capitonate, iar acest interior, încă o dată vă spun, este definit de rafinament. 62.290 de kilometri, iar prețul acestei mașini este de 28.490 de euro aici la Clasa Automotive cu garanție 12 luni. Sună la numărul afișat pe ecran sau vino să ne faci o vizită.